să te vindeci, să pleci acasă și să te faci iar sănătos. Ridică-ți patul și mergi îndată și să nu fii necredincios. El cu credință sare îndată și simte că s-a vindecat. Căci o putere dumnezeiască ieși din cel ce l-a întrebat. Plin de uimire merge la templu, fiind nespus de bucuros, căci în sfârșit el poate să umple în harul Domnului Hristos. Amin. Mă bucur mult ca din nou să putem deschide cuvântul Domnului împreună. Mulțumim pentru aceste cântări frumoase, melodii frumoase, fraților din Palatca. Domnul să vă binecuvinteze pentru bucuria oferită nouă aici în casa Domnului. Vom îndrepta privirea noastră spre o cunoaștere specială a Domnului Iisus Hristos într-un loc extrem de special. Probabil că mulți am fi dorit să fim în locul lui Petru în acea noapte, în acea aproape dimineață. Aș dori să deschidem cuvântul lui Dumnezeu la Evanghelia după Matei și să citim împreună din capitolul 14, de la versetul 22 și vom citi împreună până la versetul 33. Îndată, după aceea, Iisus a sfit pe ucenicii săi să intre în corabie și să treacă înaintea lui de partea cealaltă până va da